profesorii intră în febra examenelor de săptămâna viitoare. Vorbim despre cadrele didactice din învățământul preuniversitar care susțin în acest an examenul de definitivat. De săptămâna viitoare încep inspecțiile la clasă, iar noua metodologie de examen aduce o serie de schimbări în acest an. Dacă în anii anteriori se puteau înscrie în examen doar profesorii cu o vechime în domeniu de 2 ani, anul acesta pot participa la examen și cadrele didactice care predau de doar un an. Una dintre modificările aduse de noua metodologie se referă la faptul că inspecția este efectuată de către o comisie formată din inspectorul școlar de specialitate sau profesorii metodiști din corpul de metodiști a inspectoratului școlar și directorul sau directorul adjunct al unității de învățământ unde cadrul didactic candidat la acest examen este încadrat. Și de asemenea, legat de inspecții, nota minimă de promovare a inspecției este 8. Iar la proba scrisă, noutatea este că nota minimă de promovare a probei scrise în acest an este de asemenea 8. Și criteriile de evaluare ale profesorilor s-au schimbat din acest an. În acest an pot participa la examenul național de definitivare în învățământ și cadrele didactice care au intrat în sistemul de învățământ preuniversitar începând cu data de 1 septembrie 2012, deci la 31 august 2013 vor avea o vechime efectivă la catedră de un an. Anul acesta la examenul de definitivat s-au înscris peste 260 de profesori, cu 100 mai mult față de anul trecut. Inspecțiile la clasă se vor încheia în 20 iunie, în timp ce examenul scris va fi susținut în 18 iulie 2013.